Dacă vei crede că bolile apar datorită tiparelor greșite de gândire, o să încerci să treci busuiocul. Cum vei încerca să treci busuiocul? Cu partea opusă. Adică ce valoare au două gânduri care sunt complet lipsite de valoare. Gândul că eu m-am îmbolnăvit ca și gândul că eu mă însănătoșesc. Pentru că amândouă, orice gând de fapt ai folosit, are o rădăcină falsă, bine? Are o rădăcină falsă și anume eu. Bine, dragilor, haideți să începem. Namaste, namaste pentru toți aceia care vor asculta acest satsang. Namaste pentru Sri Mujiji Baba, pentru Sri Nisargadatta Maharaj, Ramana Maharishi, Isus, Buddha, pentru toți aceia care au atins neatinsul. Haideți să vedem o nouă întrebare, dragii mei. Mina și cu încă un băiat întreabă: bolile apar datorită tiparelor greșite de gândire. Care este rolul bolii? Întreb eu. Mulțumesc. Iar parcă să nu mai știu exact cum îl cheamă, am un lapsus, îmi cer scuze. Spune: bună ziua, am și eu o întrebare pentru mâine, adică pentru astăzi în Satsang. Ce atitudine trebuie să ai în fața bolii? Cum trebuie să o privești? Ca rezultat al unor tipare greșite de gândire, ca un învățător sau ca pe ceva ce vine și trece? Mulțumesc! Păi, în ultima parte a întrebării, dragule, deja ți-ai răspuns. Urmăriți să vedeți această profunzime la care vă invit. Dacă tu nu ești corpul mintei, ceea ce se petrece corpului mintei, se petrece ție, are cu adevărat o cauză și un efect. Pentru că ceea ce noi nu putem să realizăm este că însăși animalele se îmbolnăvesc. Ele nu au o gândire despre existență, nu sunt corupte la așa ceva. Dar au acest simț al teritoriului. Și când acest simț al teritoriului este cumva pus în pericol, să zicem că apar astfel de emoții de atac, de fugă. Sunt reacții care sunt naturale. Dacă vei crede că bolile apar datorită tiparelor greșite de gândire, o să încerci să treci busuiocul. Cum vei încerca să treci busuiocul? Cu partea opusă. Adică ce valoare au două gânduri care sunt complet lipsite de valoare. Gândul că eu m-am îmbolnăvit ca și gândul că eu mă însănătoșesc. Pentru că amândouă, orice gând de fapt ai folosit, are o rădăcină falsă, Mina. Are o rădăcină falsă și anume eu. Eu sunt bolnav, eu vreau să mă însănătoșesc. N-aș spune că bolile apar datorită tiparelor greșite de gândire. Poate într-o anumită măsură mai degrabă i-aș da mai multă crezare ca și fenomen, firește, lui Hammer. Acelor emoții. Da? Să zicem că mama își ceartă copilul. Copilul se simte atacat, se simte violat spațiul intim și atunci ce face? Fuge la el în cameră. Dar mama este o mamă tenace, așa că se duce peste el. Copilul ce va face? Se ascunde sub pat sau se bagă în șifonier, să nu mai audă. Dar mama este și mai tenace. Ridică pătura și începe să-i spună, să-i toarne acolo.
Și în 2 săptămâni, 3 săptămâni, sau depinde, de la caz, nu, copilul face o infecție la rinichi. Un conflict de teritoriu, spun ei. Dar nici acest element n-aș vrea să îl vedeți decât ca pe o simplă construcție. Mai degrabă, ceea ce te invit să faci, Nina, este să recunoști această conștiință care este veșnică aici. Trebuie să vezi dacă tu, cea adevărată, ești fără formă, te poți îmbolnăvi. Cum se îmbolnăvește spațiul, invizibilul, indivizibil. Cum se îmbolnăvește unicul fără al doilea. Atâta timp cât crezi că ești această entitate fenomenală, vei da prea multă crezare acestor lucruri. Vei duși un pic, gata, e ceva neregulă cu mine, trebuie neapărat să mă duc la doctor. Nu știu ce mai faci, ai călcat strâm, nu trebuie să învăț neapărat prin asta ceva și începi să stai lângă piatră acolo, păi da peste piatră, să s-o răsuci piciorul și începi să te gândești, wow, ce mai este deosebit, ia să fac eu o meditație aici, să înțeleg despre ce e vorba. Și toate acestea nu fac nimic altceva decât să te ducă într-un labirint atât de stufos al minții, din care să nu ieși niciodată. Este ca un fel de aceea lui Freud și a lui Jung, cum se cheamă acea modalitate în care tot mergi în copilărie și în spate și mai mult, și mai mult, și mai mult, și mai mult, și mai mult. Și afli că, vezi, Doamne, nu știu ce a făcut mama când erai gravidă și uite, din cauza asta tu nu ești singur acum. Toate astea sunt povești. Identitatea povestitorului, mai degrabă, ceea ce vă invit eu este să vedeți cui anume apare boala. Nu boala. Boala arată că deja privești în exterior. Când te uiți în oglindă și uite, asta sunt eu, asta sunt eu. Nu, nu ești tu aia. Aia e corpul tău. Uite, asta sunt eu, uite ce boala. Uite, fii atent, uite ce boala. Nu e despre tine, nu este despre ceea ce suntem noi. Dar cum e atunci când o astfel de boală sau de circunstanțe pot să te aducă la un anumit grad de disperare și de frustrare în care să nu mai vrei în felul ăsta și atunci să ajungi într-adevăr să ai o realizare, cum să încadrează chestia asta. Deci n-am înțeles foarte bine întrebarea ta. În momentul în care ai o boală, da? Da, și știi cum e, se spune că în general când treci printr-o suferință sau printr-o traumă, ai motive să fii nemulțumit. Te-am înțeles, gata, te-am înțeles, poți intra în stand-by. Deci, foarte frumos ceea ce ai spus tu. Pur și simplu, este o desprindere naturală de corpul mintei, Andreea. Foarte bună întrebarea ta. Foarte bună. Este ceea ce s-a întâmplat în cazul lui Tole, ceea ce s-a întâmplat în cazul lui Byron Katie, al lui Cătălin Manea, al lui Ramana Maharishi și așa mai departe. Este o decuplare naturală de la corpul mintei. Te duci, te toacă atât de mult, suferința aceea te toacă atât de mult, pentru că, și să știți că aceasta este suferința, aceasta este maestrul pe care cumva ego-ul, între ghilimele zice, alege. Nu poți vedea o călăuză care are deja recunoaștere, o ființă care este realizată pentru ego-ul, te împiedică, dar nu e, dar nici cealaltă și așa mai departe. Ego-ul este foarte inflamat. Și atunci, cumva, singura opțiune care rămâne vieții este să te fiarbă un pic în sub propriu. Și te fierbe atât de bine, să știți, și când spun un pic, trebuie să vă gândiți că acel pic la Byron Katie a durat 10 ani. N-ai cum, cumva să nu vă imaginați că eu am fost scutit ca și fenomen. Nu trebuie. Pentru că pe papa și îl ascult de ani de zile. Ramana la fel. I-am citit cărțile, dar nu, pe extremii s-a gata Maharaj. Dar sinele fals, el doar spune, ok, da, am înțeles, gata, am înțeles ce a spus Maharaj, ok, hai, next. Ce avem astăzi de făcut? Cum să mă vindec de boala aia? Pentru că, să știți, sunt foarte multe ființe egotice care le spun, ok, da, sunt în totul de acord, noi suntem sinele, dar mai întâi ar trebui să mă vindec de bășăca asta de la picior.
Și tu poți să rămâi cu bășica aia toată viața și să rămâi cu gândul acolo. Să nu realizezi de fapt că tu ești conștiința care este fără formă. Ceea ce suntem noi cu adevărat nu are formă. Deci despre asta ai spus tu, Andreea, da? Cum se petrece această extragere din corpul minte în cazul unor boli. E bun că te-am întrebat. Da. Da, exact așa spunem că acționează. Acționează ca o dezidentificare profundă, pentru că atâta timp cât te simți bine în corpul tău, uite, eu sunt nu știu care, uite ce bine, uite ce bărbat sexy, uite ce femeie elegantă sunt, uite, am participat la Miss Univers, nu știu ce. Și toate astea, cumva, te iau, tot bălătugul ăsta, te ia și te învârti, uite parada modii care o fac eu și așa mai departe, nu realizezi că nu e vorba despre tine acolo, nu realizezi că e vorba despre ego. Și în momentul în care ești azvârlit în acest malaxor, ca să nu-i spun cazan cu smoală, al suferinței, pentru că să știți, sunt unii care suferă complet. Sunt unii oameni care trec prin boli în care suferă noapte și zi. Și până în momentul în care această dezidentificare, nu știu dacă ți-ați avut ocazia chiar și pe Tole să-l ascultați sau să citiți despre el, pentru că el a suferit și el foarte mult. Nu e deloc simplu să treci prin atacuri de panică. Cum trebuie să o privești, spui tu, dragul meu? Eu aș spune că trebuie să o privești exact așa cum spui în ultima parte. Ca pe ceva care vine și trece, pentru că îi se adresează corpului tău minte. Știți cum? Toți oamenii zic, da, domnule, zici foarte frumos ceea ce spui, știi? Dar dacă ai murit sănătos, dar ce importanță are? Noi chiar credem că are vreo importanță asta, că mor sănătos sau că mor bolnav. Am mai auzit foarte mulți care, da, cum Sri Ramana Maharishi avea eliberare spirituală ultimul și totuși a murit de cancer. Pam, pam. Sri Nisargadatta Maharaj a avut cancer în faza finală. Ca în cer. Ca în cer. Și mintea poate să interpreteze asta în fel și chip, ei îi place. Dar, în esență, n-aș vrea să credeți încă o dată că aceasta este vreo cale sau vreo condiție, să așteptați de acum să vă îmbolnăviți. Deci nu, acum, asta e cel mai bun moment, chiar în această clipă. Conștiința este veșnică aici, este veșnic serenă. Nu există următorul moment pentru conștiință. Ea nu speră la încă o clipă de devenire pentru a se desăvârși. Când privim lumea din punctul de vedere al identității corp-minte, atunci această devenire pare inevitabilă. Dar când ne uităm cu adevărat din adevărata noastră ființă, din conștiință, vedem că devenirea de fapt este un mit, nu există. Toată această devenire va fi complet înghițită de somn. Nimeni nu-și pune întrebarea, am reușit să devin un om mai bun, am renunțat la viciile mele, am renunțat la aia, la cealaltă și așa mai departe. Și totuși, unde dispari complet în somn? Unde dispari tu cu totul? Cum de existi tu fără tine acolo și nu știi? Ceea ce rămâne treaz atunci când întreaga noastră lume doarme este chiar ceea ce suntem cu adevărat, ceea ce căutăm. Firește că nu, ca și fenomen, dacă vreți neapărat, puteți să țineți câte o zi de post. Eu cel puțin am făcut acest lucru pe săptămână, o perioadă de timp și așa mai departe, doar cu apă distilată sau cu apă simplă. Dar, în esență, toate aceste lucruri, încă o dată spun, vorbesc despre devenire, nu vorbesc despre ceea ce suntem. Nu este
există vreo condiție pusă adevărului pentru că adevărul îl ieși deja. Tai prea mult cărare pe minte și cumva uneori mintea vine și ce uite, măcar dacă m-aș îmbolnăvi, dacă asta mă ajută să mă decuplez la minte, să dea Dumnezeu să mă bolnăvesc. Sau alte astfel de discorneli. Sunt unii care se duc în peșteri, în Himalaya, sunt unii care nu știu ce fac, își ard palma doar ca să poată să experimenteze acea suferință care îl decuplează la corpul minții. Dar, dincolo, să știi, apropo din întrebarea pe care a pus-o Andreea sau de acea adăugire pe care a adus-o, acea completare, n-aș vrea să credeți că e ceva universal, pentru că sunt o mulțime de oameni care suferă și nu recunosc timpul. Ei, cu cât suferința e mai mare, cu atât identitatea egoului este mai puternică acolo. Cam atât pentru voi, dragii mei, vă îmbrățișez cu drag. Și vă urez să recunoașteți sănătatea însăși, pentru că ea este conștiința. Conștiința vindecă la nivelul cel mai profund, atât corpul cât și mintea. Recunoașteți această conștiință și veți recunoaște viața eternă, veți recunoaște că nu sunteți corpul minții. Ceea ce se petrece după aceea corpului minții. Pentru că știu atât de mulți oameni care îi spun, dar eu am recunoscut zilele Atmaji și chiar știu cine sunt. Am mai un pic de purificare, de punta, chiar codul, dar pur și simplu nu știi despre ce vorbești. Pur și simplu nu știi despre ce vorbești. Eu mă uit la tine și îmi dau seama că nu știi despre ce vorbești. Tot ceea ce spui din minte, când acest ține fals crede care a cunoscut ținele, el va continua să pludească la identitatea corpului. Va continua să facă anumite lucruri în speranța ca acest corp minte să o ducă cât mai mult. Pentru că în momentul în care recunoști ține, tu vezi că deja ești dincolo. Aș putea spune că ești mort. Dar în esență, de fapt, ești dincolo de naștere și moarte. Dar spun că ești mort pentru că ceea ce rămâne din tine după moarte este chiar viața eternă pe care ești chiar acum. Și este atât de frumos spune Iisus în Biblie. Nu trebuie să aștepți moartea pentru asta. Nu trebuie să aștepți moartea pentru asta. Poți afla asta chiar acum. Namaste, dragii mei.